de Hristos. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al tău, unic Fiu de Dumnezeu, unic Fiu de Dumnezeu. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al tău, unic Fiu de Dumnezeu, unic Fiu de Dumnezeu. Vorba de Maria, este vorba de Mesia, este vorba de Mesia. Nu sărbătorim un om, noi sărbătorim un om. Sărbătoarea Domnului e nașterea Pruncului, e nașterea Pruncului. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al tău, unic Fiu de Dumnezeu, unic Fiu de Dumnezeu. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al tău, unic Fiu de Dumnezeu, unic Fiu de Dumnezeu. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al tău, unic Fiu de Dumnezeu, unic Fiu de Dumnezeu. Iisus Hristos este motivul, e motivul bucuriei, e motivul meu și-al